Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, a început citirea. Avem o arcană majoră. Bun, la baza pachetului avem așa, cavalerul de bâte, cavalerul de cupe și valetul de bâte. Niște energii tinere aici, niște energii de noi începuturi, posibil să fie vorba despre o întâlnire de dragoste, posibil să fie și o perioadă în care vrei să te bucuri de viață, vrei să te simți bine și aici e posibil să atragi o persoană care îți poate cumva oferi aceste lucruri. Mai văd aici și energia unor persoane dornice de aventură, persoane care merg foarte mult pe emoții, dar văd aici și persoane diferite. Văd o persoană mai sensibilă și altă persoană mai entuziasmată, o persoană care mai trăiește momentul. Ești într-o perioadă în care lucrurile se desfășoară foarte rapid în viața ta. Eu te văd foarte entuziasmat, foarte energic, dornic să te arunci cu capul înainte, dornic să acționezi cumva. Te văd foarte, foarte curajos. Ce mai simt aici e foarte multă pasiune. Față de cineva sau față de un domeniu. Pentru tine avem justiția, o conexiune cu zodia balanță. Discutăm despre un moment în care alegerile sunt foarte importante în viața ta. Fie tu ești ca un judecător și iei decizii în legătură cu oamenii din jur, fie justiția poate să reprezinte și o alegere importantă. Poate e vorba de o alegere care ține de acte, da? Poate ești într-o perioadă în care te ocupi cu actele sau poate ești într-o perioadă în care te străduiești să-ți găsești echilibrul dintr-un anumit punct de vedere. Hai să vedem despre ce este vorba. 9 de monede, 6 de monede, wow! Da? Deci niște bani aici care îți vin. Poate să fie și o perioadă în care investești, este o perioadă în care ești cumpătat în cumpărăturile tale. Mai văd aici, bineînțeles, și un personaj care încearcă cumva să-și răscumpere o greșeală printr-un anumit mod prin care acționează. Dar văd aici că e ca un fel de dreptate divină, e ca și cum universul ăsta zice, uite, lasă că-ți iau pe o parte și îți dau pe cealaltă. Ești într-un moment în care eu te simt foarte împlinit, foarte liniștit. Poate o veste legată de o moștenire, de o sumă de bani, o bancă, ceva e aici. 4 de monede. Da, pentru tine. Ești foarte sigur pe tine, dar pentru unii simt că toată povestea asta, toată ambiția asta, energia asta vine după o pierdere, vine după o nedreptate. Acum știți cum e, când treci printr-o nedreptate, printr-o suferință, printr-o problemă, îți iei energia de acolo și o folosești pe post de benzină și avansezi, da? Nu dai cu energia aia prin ceilalți. Pentru casa ta, 5 de spade. Aici e cineva care încearcă să preia controlul în casa ta, în familia ta. Este vorba despre o persoană care face o nedreptate. De asemenea, discutăm despre cineva care își urmărește interesul dintr-un anumit punct de vedere. Ia să vedem. Asul de spade. Ei, aici se poate lua o hotărâre în legătură cu acest compromis care cu siguranță poate chiar te-a stors de energie. Văd că este și o perioadă în care vezi lucrurile clar, posibil să nu mai accepti să fii pus la pământ, posibil să, uite, să-ți dorești altceva. Justiția din nou pentru casa ta. Unii poate aveți un rol important în familie sau unii e ca și cum începe să vă dați seama că voi hotărâți pentru voi, pentru sufletul vostru. Uite, văd 7 de spade și soarele. E ca și cum renunți la ceva care te sacă de energie. Mai poate să însemne aici și o persoană orgolioasă. Pajul de bâte.
poate acționezi într-un mod nou. E ca și cum vrei o nouă viață. În curând, pajul de monede, în curând o conexiune aici cu o persoană care studiază, da? E o persoană care e concentrată pe partea financiară. Este vorba despre o persoană care se concentrează mult și pe detalii. Poate tu în viitorul apropiat, nu știu, studiezi ceva, înveți ceva, acționezi cumva anume. Avem cavalerul de bâte, 8 de cupe în curând. Poate să fie și că vine cineva către tine foarte entuziasmat, energic, plin de viață, vrea să te cunoască mai bine, vrea să se apropie de tine. Șapte de cupe. În curând. Poate să fie și cineva care nu vede lucrurile clar, poate să fie o persoană care e ruptă cumva de realitate. Uite, avem un suflet pereche. E cineva care e foarte stresat aici, în legătură cu un copil, în legătură cu un suflet pereche, în legătură cu trecutul. Ermitul, asul de bâte, o legătură cu zodia Fecioară. Aici poate tu mergi și ceri sprijin, ceri ghidare de la o persoană apropiată ție. Este o persoană matură, cu experiență de viață. Fie pentru alții este și despre a veni cineva la voi tocmai pentru a vă cere, știu eu, sfatul. În viitor, regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. În viitor văd aici o conexiune cu o persoană foarte stabilă material. Este vorba despre un personaj pe care te poți baza. E o persoană care reușește cumva să fie să-ți ofere bani, fie persoana aceasta vine aici și te ajută cu ceva anume, dar e un om destul de bun, aș spune eu, doar că e un personaj mai încăpățânat. Poate unii aveți legătură cu o zodie de pământ aici, Taur, Fecioară, Capricorn. Ia, avem doiul de cupe și moartea. Wow, o conexiune cu Scorpion. Dragilor, aici în viitor e un personaj care apare și care, nu știu, e pe punctul de a face o schimbare mare în relația de cuplu. Poate chiar e vorba de relația voastră, da? Nu știu, poate se termină sau e vorba de o transformare mare în plan relațional. Poate e cineva care trăiește foarte intens ideea de relație sau cineva care a suferit o pierdere recent. Mai vreau o carte. Cinci de cupe. Cineva care are o părere de rău, cineva care regretă ceva ce a făcut. Șapte de monede. Cineva care, nu știu, vine, să mă rog, revine din trecutul tău, cineva care vine cu o părere de rău. Poate auzi o veste despre omul ăsta, poate să fie cineva care are probleme cu banii sau probleme cu încrederea în sine. Un personaj care trece printr-o schimbare majoră în relația sa. Și avem și regina de monede, deci aici e vorba de o conexiune de suflete pereche. E clar.
Ce nu știi tu, nebunul? Hopa, cineva care se revoltă în jurul tău, ce nu știi tu, poate să reprezinte și o persoană mai energică, mai curajoasă, cineva care se aruncă așa cu capul înainte, dar ce nu știi tu mai poate să reprezinte cu nebunul aici și un personaj căruia îi place așa să rupă regulile. Poate să fie și cineva care a făcut ceva fără să gândească. E un personaj care riscă foarte mult, care își ia geanta în spate și pleacă. Da? Turnul regele de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Deci este clar vorba aici despre o persoană foarte revoltată. E un personaj care, nu știu, fie a pățit ceva, fie trece printr-un eveniment complicat omul ăsta. E cineva care sparge regulile, sparge tot. Ce nu știi tu? Hai să vedem. Șase de bâte. Cineva care are parte de o victorie. Da? Cineva care trece printr-o luptă și reușește, câștigă ceva anume. Avem judecata, 5 de monede, 5 de bâte, 3 de spade. Aoleu, dar omul ăsta aici trece prin niște lucruri tare, tare complicate. Și avem și regele de spade și lumea. Ei, aici o problemă la drum lung, o problemă cu o haină de stat. Mai văd aici o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai văd și zodii fixe, Taur, Leu, Scorpion, Vărsător, iarăși. Deci pot fi niște reguli care se încalcă sau poate să fie vorba și despre cineva care are probleme în legătură cu o călătorie sau cineva care are probleme aici undeva la drum. Și uite, parcă omul ăsta se luptă aici cu ceva. Ia să vedem noi. Încă o carte. Ce nu știi tu? Ce cu evenimentul? Poate să fie și un eveniment neprevăzut care a avut loc. Sau are loc. Ei, aici e cineva foarte supărat pe ceva ce a făcut. Cineva e supărat pe bani, cineva e gelos. Ia uite, avem și o femeie, un inamic, casa, gelozia. Poate e vorba de o problemă a cuiva din jur care persistă, doar că acum e un moment de revoltă. Și ce văd aici avem așa, copilul, o bucurie neașteptată sau un eveniment neașteptat și relație. Bun. Ceva legat și de o persoană care e mai copilăroasă din fire. Ce nu știi tu? Uite, avem judecata, vestea și dorința. Da? Ce nu știi tu are legătură cu o decizie pe care cineva o ia. Poate să fie și cineva care își dorește un anumit lucru din tot sufletul și atunci reacționează. Și ceva legat de o casă. În fine, pe neașteptate, 2 de cupe, pe neașteptate o întâlnire cu cineva, o discuție cu cineva de la suflet la suflet. Pe neașteptate, poate să fie și un cuplu care apare în jurul tău. Dar eu așa văd aici o discuție de la inimă la inimă, pe neașteptate. 2 de bâte și uite, are legătură cu o persoană care te privește de la distanță sau poate să fie o iubire online, da, care apare. 2 de bâte, 9 de cupe, deci pe neașteptate poate să apară dragoste, da? Dar și cineva care îți propune ceva pe termen lung, cineva care îți propune o întâlnire, cineva care îți propune o călătorie. Iar avem nebunul, deci o persoană aici tare pornită, tare încăpățânată. Pe neașteptate. Poate afli de un cuplu, că e fericit, nu știu, că pleacă. 5 de monede. Ei, aici totuși e vorba și de o rupere.
Cineva care vine către tine singur, singură, cu inima frântă, poate să fie și o persoană care îți propune ceva serios pe termen lung și mai văd aici pe cineva care poate afla și atunci omul ăsta se revoltă, omul ăsta reacționează, cred că asta e. Mai vreau o carte. 7 de spade, hopa! Da? Deci o trădare, o dezamăgire a cuiva sau o persoană care minte sau a mințit. 8 de bâte, multă comunicare din ce văd aici, multă comunicare. O veste fulger care apare, uite, și un fel de ceartă, uite, avem nebunul, deci cineva se revoltă foarte serios. Parcă e cineva care e ținut captiv. Pe neașteptate, drumul și minciunile. Pe neașteptate, cineva care minte în legătură cu un drum sau cineva care face un drum. Avem gelozia și gândurile, deci o persoană geloasă. Ce o să te mire, regele de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ce o să te mire aici este o persoană foarte sensibilă. E un bărbat răbdător, matur emoțional. Este o persoană care poate veni și te poate sfătui. Dar pentru alții poate să fie și o surpriză care ține de un terapeut sau o surpriză care ține de o persoană din familie. Ce o să te mire pe tine e 6 de cupe, 3 de bâte. Cineva care, uite, vrea să facă un drum scurt către tine. Cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Patru de spade. Deci poate să fie ceva, poate să fie o invitație la odihnă, la relaxare, dar iar mi-apare nebunul ăsta și 10 de spade. 10 ăsta de spade, să știi că vine în urma unui joc, da, pe care cineva l-a purtat. Acum, na. Hai să vedem ce o să te mire. Hoțul. Hoțul, ofițerul și dezastru. Un hoț care e prins sau cineva care e pedepsit. O problemă foarte mare pe care cineva o are. Și e vorba de un bărbat. Și în legătură cu bărbatul ăsta e ceva ce poate să fie pus la cale de o femeie. Da, aici poate să fie vorba despre o boală veche, da, o boală cronică. O curățare foarte puternică a cuiva, dar tot văd eu că e cineva, repet, cu niște probleme destul de puternice. Hai să vedem, uite, ce spune oracolul ăsta. Că e clar aici că e un bărbat care pur și simplu o ia raznă. O să vedem ce nu știi tu. Un personaj, cred că acum se explică. Uite, e un personaj, avem câinele, da? Deci o persoană fidelă, bună, sufletistă, prietenoasă și parcă persoana asta e pedepsită în permanență și deodată se revoltă, deodată nu mai suportă. Copilul, barza, cheia, suferința. Și e posibil ca omul ăsta să facă un gest ciudat. Un gest de copil. Cineva care și-a pierdut încrederea în sine, cineva care nu-și mai găsește drumul, cineva care nu-și mai găsește direcția. Poate să fie și asta. Wow, au sărit mai multe cărți. Ia să vedem dacă putem să recuperăm. Ce nu știi tu? Uite, niște discuții care au loc.
Da, niște discuții importante care au loc aici. Și e ceva legat de un drum. Vreau să văd oracolul ăsta ce spune. Avem un bărbat, moștenire, bani, casă, cheie. Și nu știu, parcă e cineva care găsește o soluție, da? Cineva care pleacă. Cineva care, așa cum am zis, e ca și cum e ținut în lanțuri omul ăsta și deodată fuge, pleacă. Și avem libertate, acțiune, femeie matură, supărare. Da. E o problemă aici într-un cuplu. Hai să vedem îngerii romantici ce spun. Împăcare, cineva se întoarce din trecutul tău, dar atenție, banii și cariera. Finanțele sunt un factor care afectează viața ta amoroasă chiar acum. Avem căsătorie. Situația aceasta se finalizează cu o căsătorie și este în regulă pentru tine să-ți deschizi inima, să oferi și să primești iubire. Hai să vedem aici ce nu știi tu, totuși ce se petrece. Cineva care tot încearcă să rămână optimist. Cineva care nu are încredere. Și că undeva nu mai există atracție sau chimie pentru a continua o relație. Și aici, din nou, uite, e cineva care se eliberează. Da? Și că preia controlul înapoi asupra vieții tale. E cineva care pur și simplu se revoltă și vrea să preia controlul înapoi. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.